Domnilor, bună seara, domnilor. S-au pomenit aici nume de legendă, nume care au strălucit și strălucesc în literatura română. Mulți dintre ei, și spre lauda lor, din Oltenia. Eu am să continui această listă și am să vă spun că acum 80 de ani și o lună, dacă ar fi trăit, marele scriitor, poet, dramaturg Marin Sorescu ar fi împlinit 80 de ani. L-am adus în discuție pe Marin Sorescu pentru că între Labiș și Nichita Stănescu, Marin Sorescu este treapta cea mai înaltă. Și asta pentru finețea versului, pentru modul în care a știut să strecoare într-o eră mai dificilă, lucruri foarte adevărate. N-a fost ușor pentru cerberii societății apuse să-l prindă pe Marin Sorescu. De aceea i-au pus la poartă cerberi adevărați. Eu aș vrea, pentru că martie este și luna. Aș vrea să vă citesc din Marin Sorescu o poezie intitulată Mama. Și cei care mai sunteți mai în vârstă o să vă amintiți lucruri interesante din această poezie. Cum să nu fiu bătrână, mă? Dacă am apucat trei rânduri, trei era de greu. Când eram mică, se tăiera cu cai și cu boi, se făcea arii mari, rotundă, se cioplea o arie rotundă, aha, o măsurau și în mijloc băteau un par, steajer. Și acolo legau doi cai și îi învârteau până se învârtea frânghia după stejea. Și apoi, la urmă, dar înapoi, și iar îi învârteau în partea cealaltă. Și la urmă veneau oamenii cu furcile. Îl întorceau așa grâul și scuturau. Și paiele de mai aveau spice, le dădeau afară. Și tăierau. Ce mai rămânea? Și încolo, și încolo. Și atunci dădeau toate paiele afară, cu furcile, cu lopețe. Strângeau grâul cu lopețele la steagă. Muierile măturau aria. Și venea vânturătoarea, dar mai înainte vântura cuvântul. Ce pâine mâncau ei? Nu mai pleze, nu mai bulgări. Caii potcoviți scoteau bulgări pe aie. Și la urmă am apucat asta, patoza. Se bățea cu ea 5-6 mii de kilograme pe zi. Se termină și patoza. Și veniră combinele. Cu combinele nici către, nici ca ei. Vezi doar grâul așa în picioare și gata, s-a dus. Nu mai e. La uite, grâul din luare de afugă. Nici nu l-am văzut prin comună. Am văzut mașini și gata. Asta a fost tot. Azi dimineața începură să jera și până acum își încălcare și plecare mașinile cu ei la bar. Și gata. Venire, strânseră paine, tractoarele în urmă la azi. Și așa mereu, două, trei zile. Și suntem gata, scuturați de greu. Cred că vă amintiți cum se dădeau cotele și cum se luau toate de pe azi. Era durășită mai bine. Da. Și trecând de la marele
Marin Sorescu, dați-mi voie să vă citesc o poezie de mea, închinată femeie, sau mai bine zis, memoriei mei. Rog pe cei care au auzit-o să mă ierte. Eu, uneori, te compun. Parcă aș lua din încăperi diferite semne uitate. Ceva din ceea ce a mai rămas din tine. Ochii ca două pioneze înfipte în mușamaua de pe masa din bucătărie. Pașii grăbiți pe treptele blocului până jos la ușă, în timp ce picioarele se frigeau în aer ca niște țăruși în răzor proaspăt arată. Și moleculele de deodorant susținându-te de susoare. Eu te recompun. Când termin, se crapă zarea de uimire, iar soarele se împrăștie în zeci de mii de fire. Vă mulțumesc!